Septembrie 2021. Da, am dat lefcada pe Apuseni, puteți să credeți? Nu de bunăvoie, ci doar siliți de coviduți. Oh my gosh! În Lefcada sigur ar fi fost frumos, soare, cald, mare, valuri, sunetul lor al pietricelelor în valurile mării. Da, nu ne pare rău. Noi ne-am distrat chiar și pe ploaie foarte bine. Ne-am repliat rapid, am dat un search pe Google și am găsit o locație foarte drăguță în Albac, pensiunea Giana. Aici ne-a întâmpinat o familie foarte primitoare, ne-au pus la dispoziție tot ce am avut nevoie, un spațiu de grătar, o bucătărie complet utilată și datorită coviduțului putem spune că am avut o casă doar pentru noi. Iar ca bonus am primit chiar și lapte proaspăt de la făcuța casei. Să nu uităm, am avut și un paznic de seamă, ne-a apărat de pisicile din împrejurim. Și cum în Apuseni hoinarilor le stă bine cu drumul, am plecat să colindăm. Așa e pe vremea asta, peste tot pe unde te oprești scrie despre coviduți. Și cum mergeam noi așa, o inimioară din lemn ne atrage atenția. Ne oprim și pe malul celălalt observăm o cascadă. Aflăm imediat că aceasta se numește cascada Șipod. Nu puteam rata să nu facem o poză și aici. Tickle pink that things aren't going my way, cause that would be boring. Spend my last cent on cheese and champagne. What a wonderful morning. Ne continuăm drumul încercând să ajungem la Salina Turda. Doamne, ce peisaje frumoase! Am ajuns la Salină, de pereții parca de gheață, da, și un pic mai friguț înăuntru. Și unde? Am uitat de mufa selfie stick-ului din nou. Și... Nu s-a auzit, n-avem sunet, e ok. Vorbeam că n-avem GoPro. Dacă n-avem GoPro, n-avem. Da, așa e, nu avem GoPro pentru că am fost prea absorbiți de organizarea acestei plimbări și am uitat să luăm cardurile de memorie pe care am fi putut filma. Dar ne-am descurcat și așa. Superbă Salina, dacă n-ați vizitat-o până acum chiar merită dacă sunteți pe aici prin zonă. Intrarea este 40 de ron de persoană, au și o parcare proprie, pentru care veți plăti 4 lei pe oră. În interior există un lac pe care vă puteți plimba cu bărcuța. Această plimbare va mai scoate din portofelul dumneavoastră 20 de ron pentru toată barca, maxim 3 persoane. Having a good time, having a bad day, yeah, a real good morning. Da, în drum spre casa Gianu ne-am oprit în piața din comuna Bistra, unde am cumpărat niște morcovi foarte gustoși și câteva legume cu gust de legume. A doua zi am plecat spre peștera Urșilor, unde nu am avut voie să facem nicio fotografie, dar credeți-ne pe cuvânt, merită să mergeți să o vizitați. Da, am prins și un pic de ceață pe drumul nostru de întoarcere, foarte frumos. Da, asta a fost plimbarea noastră prin Apuseni. Cu caca-vaca. Filmează-i cum, laptele.
Gata, mergem acasă. Dar nu ne-am întors acasă, ne-am continuat drumul către un oraș foarte frumos, din apropiere, unde cu ajutorul aplicației Questo am făcut turul orașului. Dar n-a contat că și acolo a plouat, chiar ne-am distrat. Săptămâna viitoare ne vedem cu filmuleț nou. Nu uitați, like, subscribe, mulțumim!